Avem destule întrebări, sunt aici puse pe chat. Cher Eddy, il y a beaucoup de questions. Oui, alors soit on peut y répondre, moi ça ne me pose aucun problème, soit je vais les recevoir et on peut préparer pour la prochaine fois. Parce que là, il y a quand même une question qui est soulevée qui est très très importante. C'est maintenant qu'on a compris que Dieu ne change pas d'avis, que tout est prévu, comment et à quoi ça sert de prier? Ça, c'est la grande question. Da. Ok, fratele Edi spune că da, dacă sunt întrebări, va încerca să răspundă la un număr, să spunem, considerabil, dar dacă sunt și altele la care nu vom avea timp să răspundem, nicio problemă, le scriem și vom răspunde ulterior, însă trebuie să înțelegem faptul că în contextul actual și în urma acestui studiu, totuși e o întrebare care îmi se pune, bun, dacă nu este liber arbitru și Dumnezeu ne duce în punctul de a lua o alegere conștientă în ceea ce privește eternitatea noastră, atunci cum rezolvăm problema atunci când ne rugăm pentru semenii noștri? De ce să te mai rogi dacă Dumnezeu a stabilit totuși lucrurile de la început? Și aceasta o vom vedea săptămâna viitoare. Da, mulțumesc. Aș vrea să dezvolt puțin această... A zis că Dumnezeu ne aduce la luciditate pe calea predeterminării. Și am înțeles acest lucru. Aș vrea să dezvolt puțin pe această stare de luciditate. Este mai mult o stare de înțelegere profundă, o stare de conștiință sau un fel de claritate la care ajungem? Ok. Chérédi, Sébi pose la question suivante. Tu nous as expliqué ce soir qu'en fait, Dieu nous amène en fait à un état de lucidité. Il crée en fait toutes les choses d'arriver à ces situations-là. Est-ce que tu peux nous dire un peu plus précisément en fait qu'est-ce que ça veut dire concrètement et pratiquement en fait cet état de lucidité, d'arriver à ces points-là? Cet état de lucidité, c'est un état de prise de conscience que nous sommes prisonniers de la loi du péché et que nous avons besoin de la grâce. Această stare de luciditate înseamnă să ajungem în punctul de a fi conștienți că noi suntem prizonieri legii păcatului și că avem posibilitatea prin Dumnezeu să devenim liberi. Je vais donner un témoignage, un exemple. O să fac o să-ți povestesc o experiență, o mărturisire. Mais juste avant, je vais dire que Dieu ne veut pas notre bonheur. Însă, înainte de toate, vreau să spun că Dumnezeu nu vrea fericirea noastră cu orice preț. Dieu veut nous donner la joie. Dumnezeu vrea să ne dea bucuria. Dieu ne veut pas nous donner la santé. Dumnezeu nu vrea în mod obligatoriu și mai întâi de toate să ne dea sănătate. Dieu veut nous donner la vie. Dumnezeu vrea să ne dea viața. Et très souvent, on inverse les choses. Și foarte des inversăm lucrurile. Donc, le témoignage. Acum o mărturisire. Il s'agit d'un homme qui vivait, Este vorba despre un om était un responsable du KGB en Russie. Care era responsabil KGB-ului în Rusia. În URSS. În Rusia. Il s'appelait Sergei Kurdakov. Se numește Sergei Kurdakov. Il avait comme mission El avea ca și misiune de prendre des chrétiens de a lua creștinii et de les faire abjurer. Și să le facă să abjure, să dire renier Christ. Să-i pună să se lepede de Iisus Hristos. Ce qu'il préférait, ceea ce el prefera, c'était attraper des jeunes filles chrétiennes. Este să pună mâna pe domnișoare creștine. Il les déshabillait complètement. Le dezbrăca complet. Et avec ses copains, și cu prietenii lui ne imaginăm noi ce se întâmpla. Et après plusieurs heures de torture de cette jeune fille, și după mai multe ore de tortură a acestor domnișoare creștine, il la mettait dans une pièce, le punea într-o cameră, toute nue, complet dezbrăcată. Il allait chercher tous les SDF, tous les sans domicile fixe qu'il y avait autour. Se ducea și căuta
toți boschetarii care erau în jurul acelei clădiri Il les amenait dans cette pièce și le duceau în această cameră. Îi duceau în această cameră. et ils encourageaient ces hommes à continuer à torturer cette jeune fille. Și îi încuraja să continue să o tortureze pe această tânără. C'est quelque chose d'atroce. Este ceva care aproape nici nu putem spune. Et cet homme raconte Și acest om povestește qu'un jour, ils ont attrapé une jeune fille. că într-o zi au pus mâna pe o fată tânără, Une chrétienne. creștină, Il s'appelait Natacha. care se numea Natasha. Et pendant que les hommes violentaient cette jeune fille, Și în timp ce oamenii erau cu această fată și o agresau, son regard privirea ei a croisé le regard de Natacha. s-a întâlnit cu privirea lui Natasha. Et c'est lui qui raconte. Este el, acest domn care povestește. Dans ce regard, il a acea- vu une souffrance inimaginable. Est-ce que tu repete? Dans ce regard, il a vu une souffrance inimaginable. Și în această privire a acestei tinere a văzut o suferință de neimaginat. Insoutenable. De nespus. Mais il a aussi vu dans ce regard Dar el a văzut, de asemenea, în privirea ei, un amour sans limite. o dragoste fără limită. Rappelez-vous ce que nous avons vu. Faire une démonstration. Aduceți-vă aminte ceea ce v-am spus când am făcut demonstrații. Ça l'a pénétré au plus profond de lui-même. L-a străpuns în profundul sufletului lui. Quelques mois après, il s'est converti. Câteva luni mai târziu, acest criminal s-a pocăit Il s'est enfui aux États-Unis. și a fugit în Statele Unite ale Americii. Il est devenu pasteur, A devenit pastor et tout particulièrement pour les femmes en souffrance. și în special pentru femeile care sufereau. Il a écrit une lettre à Natacha El a scris o scrisoare Natashei dans un livre qui s'appelle Pardonne-moi Natacha, într-o carte care se numește Iartă-mă, Natasha, où il lui demande pardon, în care el cere iartă-mă, mais il la remercie d'avoir donné son corps et sa vie à Christ pour servir de témoignage, pour le sauver lui, le pire des hommes. și i-a mulțumit că ea s-a pus în slujba Domnului, această tânără, și a dat viața lui Dumnezeu pentru a fi o mărturie pentru mulți alții. Et il a pu témoigner de centaines de milliers de femmes qui ont bénéficié de ce qu'a fait Natacha. Și a putut să împărtășească această experiență și această situație dificilă la sute de mii de persoane care, la rândul lor, au fost atinse, pătrunse și schimbate de această mărturisire. Et dans son livre Pardonne-moi Natacha, Și în această carte, Iartă-mă, Natasha, il raconte toutes sortes d'expériences de sa vie avant el povestește fel și fel de întâmplări din viața lui înainte de convertire et il réalise qu'en réalité, c'est ce qui lui a permis de voir dans son regard cet amour. și, în realitate, el spune că aceste istorioare au fost ceea ce lui i-a permis să vadă ceea ce a văzut în această privire a lui Natasha, în acea situație teribilă. Donc tout ce qui s'est passé jusqu'à ce jour a été conduit par Dieu pour que ce jour-là, Tot ce s-a întâmplat în toată viața lui precedentă conversiei l-au ajutat să ajungă în acest punct. Totul a fost prevăzut de Dumnezeu. il puisse voir l'amour de Dieu pour lui, Și a văzut în aceasta dragostea lui Dumnezeu pentru el, qu'il n'avait jamais pu voir avant. pe care n-a putut să-l vadă niciodată înainte. C'est un exemple. Este doar un exemplu. O altă întrebare tot de luciditate. Este un anumit nivel la care trebuie să ajungi sau este nivelul acesta depinde de fiecare persoană?
Concernant la lucidité, est-ce qu'il s'agit d'un niveau à laquelle on doit arriver tous ou est-ce qu'en fait, ces lucidités, c'est quelque chose qui est spécifique à chaque personne? C'est quelque chose qui est spécifique à chaque personne Este ceva care este specific fiecare persoane et qui va correspondre à la capacité de chaque personne. și care corespunde capacității fiecare persoane. Rappelez-vous la parabole des talents. Aduceți-vă aminte pilda talanților. Chacun reçoit un nombre de talents Fiecare primește un număr de talanți en fonction de ses capacités. în funcție de capacitățile lor. Donc, une personne handicapée mentale, Deci o persoană handicapată mental, Dieu lui donnera un choix de responsabilité à son niveau de responsabilité. Dumnezeu îi va da o alegere și o capacitate a responsabilității în conformitate cu nivelul lui. Quelqu'un qui est atteint d'Alzheimer, Cineva care este bolnav de Alzheimer, Dieu s'adressera à lui à la hauteur de sa capacité. Dumnezeu îi se va adresa în conformitate cu capacitățile lui. Dieu propose le salut à tous les hommes sans distinction. Dumnezeu dă mântuirea fiecăruia fără nicio diferență. Qu'il soit intelligent, pas Inteligent intelligent, sau mai puțin inteligent. gros, maigre, Gras, slab, negru, alb, peu importe. Et puțin. Dieu est juste. Dumnezeu este drept. Nous ne pouvons pas juger de tout cela, mais Dieu est juste. Noi nu putem să judecăm toate acestea, însă nu trebuie să uităm că Dumnezeu este drept cu fiecare. Et la parole de Dieu nous dit que tout homme a et aura accès à la grâce à son niveau. Și cuvântul ne spune că fiecare om, absolut fiecare om, va avea acces la harul și la mântuirea pe care Domnul Iisus Hristos o dă oamenilor. Et que ça sera entre chaque personne et Dieu. Și că aceasta va fi o, să spunem, acțiune între fiecare om și Dumnezeu. Et Dieu est juste. Dumnezeu este drept, Il est parfait. e perfect. Mulțumesc. O altă întrebare care am primit-o zice, în legătura deciziilor, la nivelul acțiunilor trupului, ele se petrec înainte ca noi să conștientizăm decizia. Cum e culoarea deciziilor în matematică? Presupun că se referă la procese matematice pe care le avem sau decizii emoționale. E similar? Mai zi-mi o dată, că n-am înțeles întrebarea, nu mi s-a foarte... În legătură cu culoarea deciziilor, a zis că... Ce înseamnă culoarea? La ce se referă culoarea deciziilor? Nu culoare, culoarea. Culoarea, am înțeles. Scuze, vorbesc repede. Noi am zis că înainte de a lua înainte de a lua o decizie, creierul deja a luat-o cu o secundă înainte sau cu un anumit timp. Este similar cu deciziile pe care le facem când vine vorba de matematică sau deciziile emoționale, sau e un proces diferit pentru acestea? Ok, am înțeles. Frédéric, donc la question elle est très complexe. Alors, si on revient sur le schéma que tu as présenté, et en fait, tu nous as dit très clairement, et puis en fait, les scientifiques montrent que au moment où nous, on est conscient qu'on a pris une décision, la décision a été prise au moins une demi-seconde, voire une seconde avant. Oui, voire jusqu'à 7 secondes avant. Les décisions auxquelles on fait référence sont des décisions, par exemple, de genre mathématique, ou en fait, il s'agit de quelle sorte de décisions finalement? Est-ce que ce sont toutes les décisions? Est-ce qu'il y a... Toutes. Este vorba despre absolut toate deciziile. Absolut toate, indiferent că e vorba despre matematică, că e vorba despre, alte tipuri de decizii. Pour donner des exemples, Ca să dea un exemplu, des expériences ont montré experiențele au arătat que les scientifiques qui lisaient l'IRM că cercetătorii care citeau RMN-urile en temps réel
în timp real, pouvait savoir ce que la personne allait décider alors qu'elle n'avait pas encore décidé. putea să știe ceea ce persoana va decide fără ca ea să fie decis, Jusqu'à 10 secondes avant. putând merge chiar până la 10 secunde înainte, să știe cu 10 secunde înainte. Je sais, c'est très perturbant. Eu știu, este foarte perturbant pentru noi mulți. Este. Așa este. C'est perturbant, c'est ça. Il confirme que c'est perturbant. Et c'est très troublant parce que en Russie, Și este foarte perturbant pentru că în Rusia, de exemplu, un voleur, un hoț, l'avocat du voleur, a dit que ce n'était pas le voleur qui avait volé, c'était son cerveau. avocatul hoțului a spus, nu este hoțul care a furat, ci este creierul lui. Et ça veut dire que juridiquement, Asta înseamnă că, din punct de vedere juridic, c'est un casse-tête. este o bătaie de cap. Si on ne veut pas d'un Dieu souverain qui conduit toute chose, c'est impossible. Dacă nu dorim să aparținem unui Dumnezeu suveran care dirigează toate lucrurile, este practic imposibil. C'est pour ça que depuis plus de 20 ans, les neurosciences s'acharnent à essayer de trouver comment faire. Și de aproape 20 de ani, cei care lucrează în neuroștiință încearcă să găsească soluții. Cum putem să facem? Parce que toutes les décisions, même dans le sentiment, l'amour, toutes les décisions sont comme ça. Că toate deciziile, sentimentele noastre, dragostea noastră, toate deciziile sunt predeterminate. C'est perturbant. Știu, e foarte perturbant ceea ce vă spun. Dar până la urmă nu tot noi suntem cei care fac deciziile până la urmă, chiar dacă se întâmplă cu 10 secunde înainte, asta presupun că e pur și simplu un testament la cât de puternic este creierul pe care l-a făcut Domnul. Ok, bun. Eddie, mais finalement, c'est toujours nous, en fait. Même si la décision elle est prise un peu avant, bon, ça peut dépendre un peu de capacités, de voilà, plein de choses, mais finalement, c'est toujours nous. Alors en fait, c'est nous, mais c'est la loi du péché qui vit en nous, comme dit l'apôtre Paul, qui nous amène à faire des choses qu'on ne voudrait pas. Nous ne sommes pas libres. Da, așa este, ai dreptate, suntem tot noi, însă este legea păcatului care ne duce într-un punct de a face lucruri pe care nu vrem să le facem, deci nu suntem liberi. Mais en Dieu, en Christ, par l'Esprit, nous redevenons libres. Însă în Dumnezeu, prin Duhul Sfânt, noi redevenim liberi. Asta este frumusețea și mesajul important. Parce que c'est le Saint-Esprit et non plus la loi du péché qui conduit. Pentru că este Duhul Sfânt care va dirija lucrurile și nu mai este legea păcatului. Ok, acum mi-e mult mai clar cu Maintenant, c'est beaucoup mieux, c'est beaucoup mieux. Mulțumesc. Merci, Eddie. O altă întrebare. Cum interpretăm afirmația că Dumnezeu nu a ales oamenii pentru condamnare, ci numai pentru mântuire? Une autre question, comment on interprète en fait l'affirmation Dieu, est-ce que tu peux répéter, Sibi? Excusez-moi. Ok. Cum interpretăm afirmația că Dumnezeu nu a ales oamenii pentru condamnare, ci numai pentru mântuire? Comment on peut interpréter l'affirmation Dieu a choisi les hommes uniquement pour le salut, mais pas pour la condamnation? C'est ça, il les a créés pour sa gloire, Okay. sachant que, évidemment, le beau chemin, c'est l'amour, la justice, la sanctification, voilà. Mais là, il faudrait étudier pourquoi Dieu a créé Satan et pourquoi Dieu a créé l'enfer. Întrebarea este foarte importantă. Ca să răspundem în detaliu, ne-ar trebui ore în șir. Putem, de exemplu, să studiem un alt aspect foarte interesant care va răspunde la această întrebare și să încercăm să răspundem bazându-ne pe cuvântul lui Dumnezeu de ce Dumnezeu a creat pe Satana și de ce Dumnezeu a creat iadul. Mulțumesc. O altă întrebare care am primit-o. Cum interpretăm baza alegerii lui Dumnezeu este buna plăcere a voii sale? Baza alegerii, deci cum interpretăm fraza? Baza alegerii lui Dumnezeu este buna plăcere a voii sale.
Comment on peut interpréter l'affirmation suivante? Euh, poți să mai repeți o dată, cum a zis? Pot să ți-o scriu. Ok. E aici în chat. Scrie. Gata. Ok. Comment on peut interpréter la phrase suivante? Les bases de choix de Dieu et en fait sa bonne volonté. Et en fait, Et alors, littéralement en grec, son bon vouloir ou sa bonne volonté, littéralement en grec, ça veut dire sa volonté d'aller vers ce qui est bon. În greacă, expresia aceasta înseamnă voința lui Dumnezeu de a merge spre ceea ce este bun. Et volonté, c'est télo, c'est pas étéléo. Și voință înseamnă teleo, nu eteleo. Il consent à nous amener vers le chemin de ce qui est bien, par grâce. El vrea să ne ducă spre drumul a ceea ce este bine, spre har. Parce que Dieu n'a pas besoin de nous. Pentru că Dumnezeu nu are nevoie de noi. Da, mulțumesc. De ce alegerea este actul suveran al lui Dumnezeu, prin care, înainte de întemeierea lumii, El a pus deoparte pe cei pe care i-a chemat, i-a regenerat, i-a mântuit și i-a sfințit în Iisus Hristos. Adică ce înseamnă i-a chemat, i-a regenerat, i-a mântuit și i-a sfințit în Iisus Hristos? Cum ne vede Dumnezeu? Ok. Eddie, une question très difficile. Pourquoi le choix est le acte souverain de Dieu par laquelle, avant la création du monde, il a mis à part, il les a appelés, il les a régénérés, il les a sauvés, il les a sanctifiés en Jésus-Christ. Qu'est-ce que ça veut dire, tous ces mots-là? Il les a mis à part, il les a appelés, il les a régénérés, il les a sauvés, il les a sanctifiés. C'est que dès la création du monde, en fait, l'homme a une place particulière. L'homme n'est pas un animal évolué. Înțelegem că încă de la început omul are un loc cu totul și cu totul particular în creația lui Dumnezeu. Omul nu este un animal sau nu este altceva, este ceva cu totul și cu totul special în creația lui Dumnezeu. Et d'ailleurs, on le voit bien parce que le verbe bacha Și vedem foarte bine că verbul pahra, traduit ça veut dire quoi, Eddie? Ce verbe bacha qui veut dire créer, mais de quelque chose qui n'existe pas, Dieu crée. Quelque chose qui n'existe pas, il est. Okay? Care înseamnă verbul a crea din ceva, din nimic, da? El creează ceva, asta înseamnă pahra. Apparaît 3 fois. Apare de 3 ori în Biblie. Pour créer la matière. Pentru a crea materia. Pour les animaux, parce que les animaux ont une âme. Pentru a crea animale, pentru că animalele au un suflet. Et l'homme qui a un esprit. Și omul care în plus de suflet are și un duh. Donc l'homme est à part. Omul este cu totul și cu totul aparte. Et dès le début, dès les plans de la création, avant même de créer, și încă de la început, atunci când s-au făcut planurile, chiar înainte ca să fie creat, l'homme avait une destinée, mais pas étéléo, une destinée télo, c'est-à-dire qu'il y avait la possibilité d'avoir accès à la présence de Dieu. Omul a avut această posibilitate, această destinație de a avea acces la Dumnezeu, încă de la început. Et donc Dieu a prévu dès la création pour chacun de nous tout le chemin pour amener à la responsabilité du choix et toute la possibilité de la sanctification. Și Dumnezeu a prevăzut încă de la început toată calea, toate lucrurile ca omul să aibă acces la Dumnezeu. C'est ce que ça veut dire. Asta vrea să spună. L'homme est mis à part. L'homme et la femme, l'être humain est à part. Omul este cu totul și cu totul special, pus deoparte. De aceea avem toate aceste atribute. L-a chemat, l-a regenerat, l-a mântuit, pentru că omul este cu totul și cu totul special. Pour la gloire de Dieu. Pentru gloria lui Dumnezeu. Da, mulțumesc.
o altă întrebare. Ce înseamnă omul are responsabilitatea de a crede în jertfa Domnului Isus Hristos? Trimit. Ok. Et dit, qu'est-ce que ça veut dire? L'homme a la responsabilité de croire dans le sacrifice de Jésus-Christ. Qu'est-ce que ça veut dire? L'homme a la responsabilité. Alors d'abord, ça veut dire qu'il n'y a que l'homme qui peut croire dans le sacrifice de Jésus-Christ, un animal ne peut pas. Deci asta, revenim la ceea ce am spus, deci doar omul poate crede în jertfa Domnului Isus Hristos, animalele nu pot. Et pour bien comprendre, il faut comprendre pourquoi Christ est mort. Și ca să înțelegem responsabilitatea, va trebui mai întâi să înțelegem de ce Isus Hristos a murit. Est-ce que si l'homme n'avait pas péché, Dacă omul n-ar fi păcătuit, est-ce que Jésus-Christ serait mort? Domnul Isus Hristos ar fi murit? Oui, le Fils de Dieu serait mort. Răspunsul este da. Ah, Fiul lui Isus Hristos ar fi murit. Pourquoi? De ce? La parole de Dieu nous montre que seuls deux êtres de même nature peuvent s'unir. Cuvântul ne arată că doar două ființe de aceeași natură se pot uni. Dieu est esprit. Dumnezeu este Duh. Nous ne sommes pas esprit. Noi nu suntem spirit, Duh. On ne peut pas s'unir à Dieu. Nu putem să ne unim cu Dumnezeu. Pour nous unir à Dieu, Pentru a ne uni cu Dumnezeu, il faut un être exceptionnel e nevoie de o ființă cu totul și cu totul specială, qui soit totalement Dieu, care să fie în totalitate Dumnezeu parfaitement homme. și în totalitate om. Il fait le trait d'union. El face legătura. Et donc, même s'il n'y avait pas eu de péché, pour s'unir à Dieu, il eût fallu qu'il meure. Și chiar dacă n-ar fi fost păcat, prin absurd, el ar fi trebuit să moară ca să facă această uniune. Par contre, s'il n'y avait pas eu de péché, il n'y aurait pas eu la souffrance. Totuși, dacă nu ar fi fost păcat, n-ar mai fi fost suferință. C'est la souffrance qui a payé le prix du péché. Suferința a plătit prețul păcatului. Et donc, croire dans le sacrifice, dans le mot sacrifice, il y a souffrance, croire dans le sacrifice du Fils de Dieu, Deci a crede în în sacrificiul Domnului Isus Hristos, c'est comprendre et accepter qu'il a payé la dette. este de a accepta, de a fi responsabil, a accepta responsabil că Domnul Isus Hristos a plătit datoria. La Bible nous dit que l'incarnation Biblia ne spune că încarnarea est la plus belle des œuvres de Dieu. este una dintre cele mai frumoase, sau cea mai frumoasă, este cea mai frumoasă lucrare a lui Dumnezeu. Întruparea. Peut-on imaginer une seconde Putem noi să ne imaginăm o secundă que la plus belle des œuvres de Dieu că cea mai frumoasă lucrare a lui Dumnezeu soit assujettie à une erreur humaine? poate să fie supusă la o eroare, la o greșeală umană? Nu. Nu. La gloire de Dieu se manifeste dans l'incarnation qui était prévue dès l'origine. Deci, gloria lui Dumnezeu se manifestă și în întruparea Domnului Iisus Hristos. Mais là, nous avons fait un petit résumé parce qu'il faudrait étudier pourquoi la Trinité. Aici v-am dat foarte puține argumente, poate mai mult v-am încurcat decât v-am clarificat. Aici ar trebui să facem un studiu mult mai profund și mult detaliat ca să înțelegem lucrurile așa cum sunt spuse și cum Biblia ni le descrie. mulțumesc că... La Trinité, la mort, l'incarnation, la mort, la résurrection. Pourquoi? Da, și un studiu ar fi interesant să-l facem, de exemplu, întruparea, de ce și pentru cine. Ar fi interesant. Le așteptăm când veți mai putea. Quand vous serez disponible, on vous attend. Eu sunt dispus să le ascult. Je suis totalement ouvert et puis disponible à les écouter. On peut prévoir, hein, pas de problème.
Cu mare plăcere putem să ne gândim la aceste lucruri și să le studiem. Da. O altă întrebare. Putem afirma că alegerea este pentru oricine crede și predestinarea este pentru toți cei care au crezut deja? Poți să-mi trimiți ca să fie... Da, acum o copiez. Ok, une autre question très intéressante dit ceci. Est-ce qu'on peut affirmer que le choix est pour quiconque croit et la prédestination est pour tous ceux qui ont déjà cru? Non. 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 La prédestination, en fait, c'est simplement que tous les hommes sont prédestinés. Dieu va les conduire par le bout du nez jusqu'au libre choix. Tous les hommes sont prédestinés à avoir un libre choix. Il n'y a pas un seul homme qui va échapper au libre choix. Ok, predestinația vrea să spună, de fapt, dacă privim în detaliu, că Dumnezeu va conduce fiecare omul așa de mânuță și îl conduce până în punctul în care pune în fața alegerii personale. Fără să fie influențat de niciun alt factor, așa cum am văzut, că alegerile noastre, de fapt, sunt influențate de foarte mulți factori pe care nu știm. Il n'y a que quelques hommes qui n'ont pas eu accès au libre choix avant de mourir. Nu sunt decât câțiva oameni care n-au avut acces la libera alegere înainte să moară. Ce sont les hommes et les femmes qui sont morts pendant le déluge. Sunt oamenii care au murit în timpul potopului lui Noe. Mais ça serait une autre étude. Dar acesta este un alt studiu, puisque Jésus, pendant les 3 jours où il est mort, est allé prêcher à ces gens-là. pentru că în timpul în care Domnul Iisus Hristos a fost în adâncul pământului, imediat după ce și-a dat Duhul, după ce a murit pe cruce, a fost de la acești oameni să le predice Evanghelia. Épître de Pierre. Da. În epistola lui Petru găsim aceasta. Da. Și ca de încheiere, întrebarea asta e simplă, e de la mine. Ați recomanda a spune nu lui Dumnezeu? C'est une question que Sebi pose. Ouais, la question n'a pas vraiment sens, mais je la pose. Est-ce que... Poți să mai repeți o dată ca să fiu sigur, să nu greșesc? Dacă recomandă să îi spunem nu lui Dumnezeu. Est-ce que tu recommandes de dire non à Dieu? Non. C'est de la folie de dire non à Dieu. Asta este o nebunie să spunem Da, lui Dumnezeu. știu. C'est comme de dire à quelqu'un qui est un esclave, de dire tu devrais rester dans l'esclavage. Ca și cum mai spune unui rob, unui sclav, tu trebuie să rămâi sclav. Da. Eddie, j'ai aussi une question. Je sais pas, est-ce qu'il y a d'autres mai sunt alte întrebări? Nu. Nu mai Moi, je știu. reviens sur une question, notamment la planche 4. À un moment donné, tu nous parles en fait des deux arbres qu'on retrouve dans le jardin Éden. On a l'arbre de connaissance du bien et du mal, et on a l'arbre de la vie. D'accord? Oui. On voit que Dieu interdit, d'accord? Tout d'abord, il interdit uniquement à ne pas manger de l'arbre de connaissance du bien et du mal. Il n'interdit pas de manger de l'arbre de vie. Oui. Ok? Adam et Ève mangent à un moment donné, d'accord, de l'arbre de connaissance du bien et du mal. Et tout de suite, Dieu interdit de manger de l'arbre de la vie. Ok? Bon. Maintenant, la question, est-ce que le fait de manger de l'arbre de la vie veut dire de manière systématique et puis en fait définie, tu vivras éternellement? Oui. Alors, Ou est-ce que c'est juste en fait le fait qu'ils ont mangé, que la succession, ils ont mangé de l'arbre de connaissance du bien et du mal, et puis si ils auraient eu l'occasion de manger de l'arbre de vie, ben en fait à ce moment-là,
ils vivaient éternellement. Parce que normalement, la Bible ne nous dit pas explicitement, d'accord, qu'ils ont mangé, d'accord, de pommes de la vie. En tout cas, moi, j'ai regardé ce passage-là, mais il n'y a pas interdiction. Alors, je veux maintenant dire en roman pour que les gens comprennent ce que j'ai posé comme question et après, on aura la réponse. Acum vreau să spun și rămân întrebarea care am spus-o. Fratele Edi ne-a prezentat în slide-ul 4B că în grădina Edenului omul se hrănea din pomul vieții. De fapt, în traducerea ebraică înseamnă pomul vieților. Acum noi, în traducerea românească, ne uităm în acest pasaj și vedem că nu există o interzicere pentru Adam și Eva să mănânce din pomul vieții. Este doar o singură interdicție, da, să nu mănânce din pomul cunoștinței binelui și răului. Acum, noi putem înțelege și există posibilitatea ca Adam și Eva să fi mâncat din pomul vieții până când să mănânce din pomul cunoștinței binelui și răului. Acum, întrebarea mea este următoarea. Din ceea ce spune în scrierile veche, putem deduce că Adam și Eva au mâncat și înainte să mănânce din pomul cunoștinței binelui și răului, din pomul vieții, caz în care ar fi trebuit să rămână veșnic sau nu este practic doar o succesiune între a consuma din pomul cunoștinței binelui și răului și ulterior, dacă ei mâncau, așa cum ne spune și Biblia, din pomul vieții, trăiau veșnic. Întrebare mai complexă, dar vedem ceea ce ne spune fratele Edi. Ok, un trecut, Edi. Dans le jardin, Adam et Ève mangeaient de l'arbre de vie. În grădină, Adam și Eva mâncau din arborile vieții, Ce qui leur permettait de vivre éternellement. ceea ce le permitea să trăiască pentru eternitate. Parce que Jésus a dit, ceci est mon corps, mangez mon corps et vous vivrez éternellement. Pentru că Domnul Iisus Hristos a zis, acesta e corpul meu, mâncați și veți trăi veșnic. Et le livre de Jérémie Și în cartea lui Ieremia donne le nom du fruit de l'arbre de la vie. ni se dă chiar și numele fructului arborului vieții. En hébreu, c'est lechem, În evreu este releh, le pain. pâinea. Et c'est pour ça que dans la scène, il y a le pain. Și de aceea, la cină avem pâine. Une autre étude à faire, n'est-ce pas? Asta este un alt studiu a intra în profunzime, dar înțelegem dacă, din ceea ce spune scrierile vechi și colaborat cu alte scrieri, da, Adam și Eva au mâncat din pomul vieții, deși noi în Biblie nu avem explicit această mențiune. E clar, e o întrebare destul de complicată, eu am discutat-o și cu alți cercetători a Cuvântului Dumnezeu. Unii mi-au spus, eu nu știu să răspund la această întrebare, et dit je veux dire que voilà, c'est une question que j'ai posée aussi à d'autres théologiens. Certains ont été très honnêtes, ils m'ont dit non, moi je sais pas, je peux pas te répondre, voilà. Alors, il faut quand même relever qu'il y a un détail extrêmement important sur l'arbre de vie. Totuși trebuie să fim atenți că despre pomul vieții, așa cum e tradus în românește, pomul vieților, dacă e să ne apropiem mai mult de traducerea și de scrierea originală, este un detaliu foarte important. C'est que Dieu dit que l'homme et la femme peuvent manger de tous les arbres. Cuvântul ne spune că omul poate să mănânce din toți pomii din grădină. Pas des fruits des arbres. Ils peuvent manger les arbres. Ei pot să mănânce arborii, dar nu fructele arborilor, Sauf deux arbres. exceptând 2 arbori. On parle du fruit des arbres. Vorbim despre rodul arborilor, L'arbre de vie pomul vieții et l'arbre de la connaissance du bien et du mal. și pomul cunoștinței binelui și răului. Donc, ils mangeaient du fruit de l'arbre de vie Ei mâncau fructele arborului, pomului vieții, et ils buvaient au fleuve qui traversait le jardin d'Éden. Est-ce que tu peux répéter? Et ils buvaient l'eau du fleuve qui traversait le jardin d'Éden. Și beau apa fluviilor, râurilor care traversau grădina Eden. Et la parole de Dieu nous décrit la peau d'Adam et Ève avant la chute. Je n'ai pas compris. Est-ce que tu peux... La Genèse nous décrit la peau
d'Adam et Ève avant la chute. Și Geneza ne descrie pielea lui Adam și Eva înainte de cădere Et la peau après. și pielea după cădere. Et elle n'avait pas la même texture. Ei, ea nu avea aceeași textură, On ne va pas rentrer dans les détails. dar nu avem timp să intrăm în toate detaliile. Mais ils buvaient au fleuve et ils mangeaient l'arbre de la vie. Deci ei, ca să concluzionăm, beau apă din fluviile care treceau, din râurile care treceau prin grădină și mâncau din pomul vieții. Asta a fost întrebarea. À la sortie du jardin d'Éden, La ieșirea din grădina Eden, ils ne pouvaient plus manger du fruit de l'arbre de vie. ei nu mai puteau să mănânce din pomul vieții. Mais ils pouvaient continuer à boire de l'eau du fleuve. Dar ei puteau să continue să bea din apa care ieșea din fluviile care treceau prin grădină. Parce que la Bible nous dit que le fleuve traversait le jardin d'Éden. Pentru că Biblia ne spune că fluviile traversau grădina, nu mai puteau să intre în grădină, dar cum fluviile ieșeau din grădină, puteau să bea în continuare. La source, elle n'était pas dans le jardin d'Éden. Sursa nu era sau izvorul nu era în grădina Eden. Évidemment, cette eau est de Saint-Esprit. Evident, această apă este reprezentată de Duhul Sfânt. Et cette eau donnait à la peau de l'homme d'être lumineuse. Și această apă dădea pielei umane de a fi strălucitoare, luminoasă. Et on voit que Adam a vécu 939 ans, Și vedem că Adam a trăit 930 de ani, Mathusalem 969. Metusalem 969, Les biologistes aujourd'hui biologiștii astăzi ont observé au descoperit, au observat, au putut vedea que le corps humain că acest corp uman est fait pour vivre 1000 ans. este făcut să trăiască 1000 de ani. Et ils ne savent pas pourquoi on vieillit si vite. Și ei nu pot să-și explice de ce îmbătrânim atât de repede. Parce que la régénération cellulaire, etc., c'est fait pour vivre 1000 ans. Pentru că generarea celulelor, și așa cum putem vedea conceptele respective, este făcută, și asta au observat, să trăiască aproape 1000 de ani. Et c'est à partir du moment où l'homme n'a plus pu boire de l'eau du fleuve Și este plecând din momentul în care omul n-a mai putut să bea din apa râurilor care treceau prin grădina Eden, après le déluge, după potop, que la durée de la vie de l'homme est devenue 10 fois plus faible. că durata vieții unui om pe pământ a devenit de 10 ori mai mică. Et donc, s'ils avaient continué à manger de l'arbre de la vie, du fruit de l'arbre de la vie, Deci, dacă ei ar fi continuat să mănânce din pomul vieții, ils auraient vécu éternellement. ei ar fi trăit pentru eternitate. Et ça aurait été dramatique pour plein de raisons, mais Și ar fi fost dramatic din multe puncte de vedere. en l'empêchant de manger de l'arbre de vie, Împiedicându-l să mănânce din pomul vieții, il l'a sauvé d'une destruction certaine. l-a salvat de la o distrugere sigură. Parce qu'il aurait eu la vie éternelle, Pentru că ar fi avut viața veșnică, mais en même temps, il aurait été rongé par la puissance du péché. dar în același timp, trăind veșnic, el era ros de puterea păcatului, Ce qui l'aurait inexorablement amené au suicide. ceea ce ar fi putut să-i conducă la suicid, la sinucidere. Puisqu'il n'avait plus possibilité de mourir alors qu'il allait souffrir. Și atunci el nu mai avea posibilitatea să moară, dar se găsea într-o suferință continuă. Donc sa souffrance aurait été sans fin. Deci, asta ar fi însemnat că suferința lui ar fi fost fără sfârșit. Ça, c'est prévu pour l'enfer. Aceasta este prevăzut pentru iad. Mais là, le suicide ne sera plus possible. Dar atunci, sinuciderea nu va mai fi posibilă. Da. Ok.